Pentru un garden party de 2 ore, la Palatul Elisabeta se muncește un an. Așa se organizează marile evenimente la Casa Regală, în cele mai mici detalii. Totul se măsoară la centimetru, iar programul e stabilit la secundă. E al 3-lea an în care familia regală invită la palat români mai mulți sau mai puțin celebri ca să serbeze 10 mai. Dar e pentru prima oară când în culisele petrecerii au fost primiți și jurnaliști. Reporterii în premieră vă arată astăzi cum se pregătește un garden party la casele mari. Cu 2 săptămâni înainte de petrecere, pregătirile au intrat în linie dreaptă. Pe 10 mai, toată această curte va fi plină de invitați, așa că astăzi niciun angajat al palatului nu-și mai permite să stea degeaba. Veți vedea imediat de ce. E o zi liniștită la palat. Nici o adiere de vânt, nici o mișcare în spatele ferestrelor închise. Dar dincolo de draperiile discrete, sunt câțiva oameni care nu-și mai văd capul de treabă. Aici la etaj se scriu invitațiile pentru marele eveniment. Vă gândiți că e poate ceva foarte simplu. Da. Nu e nimic complicat, însă gândiți-vă că trebuie scrise și expediate în jur de 4.000 de invitații. Liana lucrează. Cred că asta este cea de-a 3-a săptămână în care lucrăm la expederea invitațiilor pentru garden party. Am trimis până acum între 3.000 și 4.000 de invitații. Nu mi-a plăcut niciodată caligrafia, dar de ce ți-e frică nu scapi, așa că... Invitațiile pleacă de la palat cu numele destinatarului scris doar de mână, cu timbru din care zâmbesc Regina Maria și toți ceilalți regi ai României, dar și cu o mențiune specială, prioritar. Vrem să fim siguri că toate invitațiile ajung în timp util la destinatari. În biroul de alături face același lucru, tot de 3 săptămâni, Nicoleta, după același ritual. Se scrie invitația, se împăturește, se pune în plic în așa fel încât atunci când e scoasă să fie vizibilă stema casei regale, se lipește timbrul și se expediază. Între timp, în curte, domnul Ștefan, care în zilele obișnuite e șoferul regelui Mihai, și-a pus salopetă de tâmplar și cu un aer de specialist, coordonează mica lui echipă. Nu, e de aici, că are nod acolo. Bucățile de lemn măsurate, tăiate, asamblate vor fi scheletul noului balcon care va fi amenajat special pentru petrecerea din 10 mai. De aici va saluta invitații regele Mihai. Azi se face doar o probă. Balconul din dreptul camerei de zi a reginei Ana mai trebuie înălțat câțiva centimetri și pentru asta se construiește din lemn o nouă balustradă. Apoi se decorează ca la carte, mai bine zis ca la marile palate în zi de sărbătoare, cu catifea vișinie și ciucuri mari galbeni. Decorul trebuie să fie gata peste fix o săptămână. Asistăm la una dintre probele finale. Băgătă, cum se văd. Trebuie acum ca familia regală să-și dea acordul, dar până atunci, domnul Costin, administratorul palatului, vine cu un ochi critic și analizează de pe margine. Valdurile rupte cum trebuie. Ia mai lăsați-le în jos. Până la decizia finală, catifeaua se acoperă cu folie ca să fie protejată de soare și de praf și se așteaptă verdictul. Cel puțin o dată pe săptămână au loc întâlniri de taină între angajații palatului în care se stabilește ce s-a făcut până acum și ce mai trebuie făcut pentru petrecerea din 10 mai. Avem permisiunea să tragem un pic urechea. În sufrageria mare, într-o atmosferă relaxată, stau în jurul mesei câțiva dintre angajații palatului. De la directorul casei regale până la butler, aghiotant și responsabilul de protocol. Toți înarmați cu pixuri și agende pline de însemnări. Trebuie să ne stabilim pe minute, ca să spun așa, fiecare dintre noi, unde anume se găsește, ce are de făcut în acel moment. Organizarea la minut e specialitatea casei regale. Aici nu se vorbește niciodată de improvizație, doar de cifre și ore exacte. Aceste posturi vor fi doar pentru perioada 17-17:30. E vorba despre posturile care vor fi ocupate de militari îmbrăcați în uniformele batalionului de gardă din 1940. Împreună cu locotenentul care îi va conduce pe militari, directorul casei regale stabilește astăzi traseul și regulile de protocol. O să aveți și coiful și sabia și onorul prezentație ca de fiecare dată. Doar o parte dintre invitați vor avea acces prin acest loc, ambasadorii de la București. Ei vor traversa practic tot palatul până vor ajunge în grădină și din loc în loc vor întâlni câte un militar care le va da onorul și le va arăta implicit traseul. Trebuie să fie foarte discret postul și oarecum arhitectura acestei încăperi ne indică și văd că ați înțeles și dumneavoastră foarte bine, doar că poziția trebuie să fie puțin și mai la stânga puțin, mai la dreapta dumneavoastră, exact.
Așa este perfect. La ieșirea în grădină e al 8-lea militar care va da onorul și de aici invitatul va intra în cortul regal, care urmează să fie înălțat cu 2 zile înainte de petrecere. Până atunci e teritoriul lui Troi. Îl mai țineți minte? Cel mai mic și mai năzdrăvan membru al familiei regale, care anul trecut de Crăciun primea interdicție să intre în castelul de la Săvârșin cât timp acolo se împodobea bradul. Ei bine, între timp, Troi a împlinit 7 luni și s-a mai cumințit. Ba chiar dă o mână de ajutor la curățenia din grădină. Domnul Dan își exersează talentul de grădinar. Aflăm cu această ocazie că mușcatele sunt florile preferate ale principesei Margareta. Peste iarnă câteva n-au supraviețuit în ghivece și acum trebuie înlocuite. În tot acest timp, la 350 de km distanță de București, la Segarcea, se pregătesc vinurile pentru Garden Party. Într-un loc cu o istorie foarte lungă, strâns legată de cea a casei regale a României. Aflăm împreună povestea, chiar acum. Ne este ghid Cornelia Angel, proprietara domeniului de la Segarcea. Intrăm împreună prin sările răcoroase, unde strugurii se transformă în tihnă, în cazanele imense de inox, în licoare limpede, albă sau roze. Totul arată mai degrabă a uzină, dar asta este tehnica modernă de fermentare la care s-a ajuns în toate țările civilizate, ne explică doamna Angel. Abia un etaj mai jos, decorul începe să semene cu ceea ce știam noi că este o cramă. În butoaiele de lemn, vinul stă la maturat, dar doamnei Angel îi place să numească acest loc Facultatea Vinurilor. Aici ajung vinurile care sunt cele mai bune. Procedeul este vechi de aproape 130 de ani, mai precis din 1884, atunci când la Segarcea regele Carol I înființa domeniul coroanei, unul dintre cele 12 domenii care reușea să susțină financiar instituția casei regale. Vinurile produse la Segarcea erau cunoscute și premiate de pe atunci în întreaga lume. Câteva sticle se mai păstrează și azi, în locul supranumit Inima Domeniului. Aici sunt păstrate în jur de 10.000 de sticle, cele mai vechi, de la 1917. Sunt valoare istorică, nu neapărat ca valoare ca produs. Sunt rădăcinile acestui loc și trebuie păstrate așa cum sunt. După 10 de ani de comunism, în care domeniul de la Segarcea ajunsese o ruină, doamna Angel, medic cardiolog de profesie, a reușit, alături de soțul său, să reînvie tradiția și să facă din nou celebră în lume licoarea produsă în podgoriile lor. De curând, vinul care poartă numele principesei Margareta a câștigat premiul de diamant la o competiție importantă la Monaco. Azi, doamna Angel ne prezintă cu mândrie vinul ce va fi servit la Garden Party, o tămâioasă românească preferată a principesei Margareta și un Pinot Noir pentru ambasadori. Și pentru grădină, unde va fi, de fapt, unde se va desfășura tot evenimentul, ce putea să fie mai potrivit decât un roze? Și e cel mai potrivit, spune doamna Angel. Iar când un doctor de inimă îți recomandă vinul produs de el, trebuie să mergi pe încredere. Cu toate acestea, se cuvine o degustare. Puțin trandafir, licii. Miros a pepene galben. Și a pepene galben, exact. În total vor fi în jur de 1300 de sticle pentru Garden Party. Pachetele sunt deja pregătite. Vinul trebuie să ajungă în condiții perfecte la palat, la fel și paharele în care va fi servit. Pahare care sunt spălate în laborator, printre eprubete, termometre și instrumente de măsurat concentrația de alcool. Orice prosop nu face bine. Orice scame și atunci denaturează produsul. Și cu 2 zile înainte de petrecere, paharele și cutiile cu vin ajung la palat, unde începe agitația. Se montează corturile, se mai tunde odată iarba din curte, se dă cu aspiratorul de frunze în fața palatului și se măsoară distanța între militarii care vor întâmpina invitații pe alee. Între timp, în foișor, vin pe rând furnizorii de mâncare, băutură, cafea și flori, ca să pună la punct ultimele detalii. Eliminăm paharele de carton. Una este atunci când se dau un extras din ceaș, alta este cartonul, chiar că n-ar merge. Se trece la discuții despre decorațiuni. Mergem pe variantele alb, roșu, verde. Punem bujoricăți de sezon. Dar trebuie anunțat. Da, dar anunțat. Dar are o logică. Da, da. Trimiteți SMS acum. Mesajul ajunge în câteva secunde la principele Radu și la fel de repede sosește răspunsul. E bine? Da. Perfect. Așa că se trece mai departe la discuții despre veselă. 3.000 de farfurii, 3.000 de tacuri, 6.000 de pahare.
E simplu. Meniul se stabilește pe loc. Fiecare va aduce tot ce are mai bun, care să se potrivească și cu pretențiile unei petreceri la palat și cu gusturile diverse ale miilor de invitați. Mă gândesc la mini croasante, la biscuiței din ăștia, la niște șuchet. Noi pregătim brânzica de lapte, care este o brânzică proaspătă, pe aceea o pregătim cu fructe și cu legume. Mai venim cu bomboanele de ciocolată umplute cu majunul de prune. Așa să facă joi atunci. Până joi, mai e doar ziua de miercuri, când pregătirile se mută în bucătăria unui restaurant din București. Am făcut 1200 de chifteluțe și mai avem până la 3000 și destule. Se lucrează la 8 mâini, non-stop, de aproape 6 ore și speră ca până seara la ora 9 să termine de făcut cele 3000 și ceva de chiftele. Rețeta e simplă, doar cantitățile sunt impresionante. 100 de kilograme numai carnea, numai pieptul de pui, plus ceapă, usturoi, verdeață, ouă. Cu siguranță vor fi pe placul invitaților la Garden Party, garantează bucătăresele. Dar pentru mai multă siguranță, testează. Foarte bună! Cele 3000 de chiftele ajung la palat cu aproximativ 2 ore înainte de sosirea invitaților la Garden Party. Odată cu alte sute de cutii pline cu brânză, mezeluri, pâine, biscuiți, bomboane, apă, sucuri sau cafea. O să cadă, a căzut. Sosește și fanfara militară, cea care va asigura atmosfera la petrecere, în timp ce parcarea din fața palatului se umple de mașini care ascund în portbagaj tot felul de bunătăți. Asta e prima degustare înaintea musafirilor, da? Să fim sigure. Și bomboane de ciocolată cu majun de prune. Știți de când visez la astea? Bomboanele cu majun umplute. Împărțim, vrei? Păi nu vedem și domnului, doriți? Mai e doar o oră până se vor deschide porțile pentru musafiri. Se întinde covorul roșu și pregătirile intră în linie dreaptă. Hop! Aoleu! Mă uitam la... De decor, nu? Da, asta e machetă. Aoleu, și eu venisem să gust. Da, o să avem o masă acolo. Bine, e cu lista de înscrieri? Nu știu, asta șeful știe. Să nu-mi spuneți că și astea sunt tot de decor, că până acum ne-am întâlnit decât mâncare de decor. Chiar și decorul este adevărat. Arată senzațional și miroase senzațional. Gata, că mănânc tot. Ce vă e poftă? E bun fără pâine, stați liniștită. Da. Gata, că vrea și Mihai. Hai, papă tot. Nu știu ce-a fă mănânc. A, așa? Da, chiar mănâncă. Eu am primit. Mai ia una. Dar tu filmezi în timpul ăsta? Da. Și așa, întreaga echipă de filmare a împărțit aceeași felie de șuncă file. Pare o delegație oficială, dar să știți că sunt doar ospătarii care sunt repartizați acum pe fiecare cort unde se va servi mâncarea și băutura. Până acum, totul arată conform planului. Mâncarea e pregătită, la fel și băutura. Paharele sunt scoase din cutie, vremea e perfectă și până și umbra va ajunge în grădină fix la ora programată. E până în 5 sau după 5? Cred că până în 5, dacă e, vorbesc. Bă, perfect. Și mă rezolvăm. Fanfara își ocupă locurile în grădină, iar militarii din garda de onoare intră în dispozitiv. Atenție, loc! Palatul Elisabeta e pregătit acum să-și primească oaspeții, dar să nu uităm de codul vestimentar. Costum închis și cravată pentru domn și taior și pălărie pentru doamne. Respectând protocolul, doar cu mici excepții, miile de invitați își fac apariția la palat. Iar grădina devine o mică expoziție de pălării de toate formele, mărimile și culorile. Fix la ora programată, regele Mihai salută mulțimea de la balcon. Relaxat, zâmbitor și fericit că își vede curtea palatului plină de oameni. Pare mulțumit de organizare. Oamenii lui, care au muncit pentru ca acest eveniment să fie perfect, sunt și ei relaxați acum. Urmează momentul culminant al petrecerii, parada avioanelor. Majestate, aviatorii vă salută cu onoare și vă doresc multă sănătate. Cât
Câteva minute mai târziu se încheie și petrecerea de la Palatul Elisabeta. A durat fix 2 ore. Știți ce se întâmplă de obicei la palat după ce se termină un astfel de eveniment? Încep pregătirile pentru următorul.